Ce poți face în mai puțin de 10 secunde? Unii abia apucă să-și lege șireturile, alții rezolvă un cub Rubik. Există însă un om care în același interval de timp aleargă 100 de metri. Numele lui este Usain Bolt, cel mai rapid om din toate timpurile. Jamaicanul a sfidat atât limitele fizice cât și pe cele ale logicii, cu statura sa de 1,95 metri, considerată un dezavantaj pentru un sprinter. Usain Bolt a demonstrat contrariul la mondialele din Berlin în 2009. A oprit cronometrul la 9,58 de secunde pe distanța de 100 de metri și a fost cât pe ce să depășească limita de viteză în oraș. În acel sprint a atins o viteză maximă de 44,72 km pe oră. Nu a fost un rezultat întâmplător. La aceeași competiție, Usain Bolt a stabilit recordul și la proba de 200 de metri, 19,19 secunde. Au trecut aproape 17 ani și nimeni nu a izbutit să bată aceste rezultate, deși tehnologia pantofilor și a pistelor de atletism a evoluat semnificativ. Studiile de biostatistică sugerează că 9,50 secunde reprezintă limita fiziologică a corpului uman pentru distanța de 100 de metri. La aceasta se adaugă factori precum presiunea psihologică, vântul sau temperatura, care fac ca recordurile stabilite de Usain Bolt să fie aproape imposibil de depășit. De la viteza umană să trecem la viteza mecanică. Formula 1 a văzut mulți piloți ieșiți din tipare: Senna, Lauda, Prost, Hamilton sau Schumacher. Cel din urmă a devenit chiar pentru mulți sinonimul vitezei. Toți au visat de mici să concureze în cea mai înaltă ligă a sportului cu motor, dar un singur pilot a făcut acest lucru când era încă copil. Max Verstappen a debutat în Formula 1 la vârsta de doar 17 ani. Ca să înțelegeți absurdul situației, în acel moment olandezul nu avea voie să conducă o mașină pe drumurile publice, dar stăpânea deja un bolid care zbura cu peste 300 de km pe oră pe circuit. Prima victorie nu s-a lăsat mult așteptată. Un an mai târziu, în 2016, Max Verstappen a triumfat la Grand Prix-ul Spaniei și a devenit cel mai tânăr câștigător al unei curse din istoria Formulei 1. Astăzi, pilotul Red Bull este deja de 4 ori campion mondial și unul dintre cei mai bine plătiți sportivi ai planetei. În ciuda succesului său fulgerător, Federația Internațională de Automobilism a introdus ceea ce astăzi este cunoscută drept regula Verstappen. Niciun pilot sub 18 ani nu mai are permisiunea de a concura în Formula 1. Max Verstappen a închis practic această ușă pentru generațiile următoare și a făcut ca recordul de debut să rămână pe vecie în dreptul numelui său. Dacă Max Verstappen este asociat cu dominația pe circuit, atunci în apă ritmul a fost dictat ani la rând de Michael Phelps, cel care a redefinit ceea ce înseamnă excelența olimpică. Majoritatea sportivilor își dedică întreaga viață pentru a urca pe podiumul de la Olimpiadă și, din păcate, mulți dintre ei nu reușesc să câștige nici măcar o medalie. Pentru Michael Phelps însă, prezența pe podiumul olimpic devenise o rutină. Americanul a cucerit 23 de medalii de aur la Olimpiadă. Repet, 23 de titluri obținute la cel mai important eveniment sportiv. Este un număr ieșit din comun. Și mai incredibil este faptul că 8 dintre aceste medalii au fost câștigate la o singură ediție a Jocurilor Olimpice. La Beijing, Michael Phelps a strălucit la finalul tuturor curselor, deși unele victorii au fost obținute la limită. La proba de 100 de metri fluture, americanul a fost cu doar o sutime de secundă mai rapidă decât sârbul Milorad Čavić. Această diferență minusculă i-a adus încă un titlu în palmaresul său impunător. Astăzi, o asemenea performanță este de-a dreptul ireală. Înotul modern este mult mai specializată și nu mai există sportivi capabili să domine concomitent toate stilurile și toate distanțele. Michael Phelps a profitat și de o echipă puternică a Statelor Unite. 3 dintre cele 8 medalii câștigate la Beijing au fost obținute în probele de ștafetă. Chiar și marii campioni de astăzi au dificultăți în a ține pasul cu cifrele lui Michael Phelps. David Popovici, de exemplu, a făcut fericită o țară întreagă când a cucerit 2 medalii la Jocurile Olimpice de la Paris, dintre care una de aur. Este un rezultat excepțional obținut de puștul minune al României, pentru care 8 titluri la o singură ediție rămâne totuși un număr de neimaginat. În timp ce performanța în apă se măsoară în secunde, în fotbal
totul se rezumă la goluri și acum apare un număr care este de necrezut. 91 de goluri într-un singur an. Este un record ireal chiar și pentru Cristiano Ronaldo, considerat cel mai mare golgeter din istoria fotbalului. În 2012, Lionel Messi a marcat mai multe goluri decât echipe întregi din elita Europei. De unul singur, argentinianul a demonstrat o forță ofensivă superioară loturilor de sute de milioane de euro ale unor cluburi precum PSG, Chelsea, Dortmund sau Milan. Această dominație absolută i-a determinat pe cei de la Bayern München să facă o excepție istorică. În muzeul lor, printre miile de exponate dedicate exclusiv legendelor clubului german, există un singur tricou străin. Este tricoul lui Lionel Messi. Argentinianul i l-a transmis lui Gerd Müller, cel care în 1972 a înscris 85 de goluri și a deținut acest record mondial timp de 40 de ani. Ascensiunea rapidă a noii generații, cu atacanți precum Mbappé sau Haaland, a dat impresia că recordul lui Messi ar putea fi ușor doborât, însă realitatea este alta. În fotbalul modern, jucătorii sunt menajați constant, suferă sistematic de accidentări din cauza numărului mare de meciuri și, de fapt, nu mai au un impact individual atât de mare pe teren. Asta face ca borna de 91 de goluri marcate de Leo Messi într-un singur an să rămână probabil o performanță invincibilă. Un record de neatins există și în hockey: 2857 de puncte reușite de Wayne Gretzky în NHL. Este o anomalie statistică absolută. Întâi de toate, punctele reprezintă golurile și pasele decisive adunate la un loc. Pentru a atinge o primă bornă de 1000 de puncte, canadianul a avut nevoie de doar 424 de meciuri, ceea ce este de asemenea un record. Interesant este că al doilea cel mai scurt timp pentru a reuși o astfel de performanță este deținut tot de Wayne Gretzky. Pentru a acumula următoarea 1000 de puncte, a avut nevoie de 433 de partide. Cel care va dori să bată recordul de 2857 de puncte în NHL va trebui să mențină o medie de 143 de puncte pe sezon, timp de 2 decenii. Wayne Gretzky a avut 4 stagiuni în care a depășit chiar pragul de 200 de puncte. Farmecul canadianului nu stătea în viteză sau în forță. Secretul său a fost viziunea asupra jocului. Wayne Gretzky analiza situația de pe gheață mult mai rapidă decât adversarii săi și pasa în zonele libere, acolo unde coechipierii trebuiau doar să finalizeze. Am putea să-l comparăm cu Lionel Messi, care livrează pase decisive ieșite din comun. Chiar dacă Wayne Gretzky nu ar fi marcat niciun gol în toată cariera sa, tot ar fi numărul 1 în istorie datorită celor 1963 de pase decisive. Cele 894 de goluri au fost doar un bonus care i-a accentuat supremația. În prezent, aceste statistici sunt imposibil de atins. În primul rând, portarii au echipamente de dimensiuni mult mai mari față de cele din anii 80. În al doilea rând, nivelul defensiv al tuturor jucătorilor a crescut. Aceștia sunt instruiți să blocheze șuturile și să se poziționeze mult mai eficient pe gheață. Să rămânem pe continentul american, dar să trecem la basket. Recent, Bam Adebayo a făcut ca o lume întreagă să vorbească despre el. Jucătorul lui Miami Heat a marcat 83 de puncte într-un singur meci din NBA și a depășit recordul lui Kobe Bryant, care în 2006 a înscris cu 2 puncte mai puțin. În ciuda performanței sale excepționale, Bam Adebayo nu deține recordul all-time. Acesta îi aparține lui Wilt Chamberlain, care a înscris 100 de puncte într-o singură partidă. S-a întâmplat în 1962, iar cel mai incredibil detaliu este că nu există nicio înregistrare video a acelui meci. Totuși, recordul este oficial datorită rapoartelor de arbitraj și mărturiilor vremii. De remarcat că atunci nu existau aruncări de 3 puncte, ceea ce face această performanță și mai colosală. Wilt Chamberlain a reușit 36 de coșuri din acțiune și 28 de aruncări libere. Chiar dacă Bam Adebayo a demonstrat că se pot marca 83 de puncte într-o partidă, până la 100 mai este mult. În basketul modern se pune accent pe contribuția mai multor jucători concomitent, așa că astăzi există puține ocazii individuale de a arunca la coș de atâtea ori. Recordul de 100 de puncte marcate de Wilt Chamberlain este echivalent cu performanța istorică a jucătoarei de tenis Steffi Graf. În
1988, sportiva germană a reușit ceea ce nici Halep, Williams, Djokovic și Nadal sau Federer nu au izbutit. Steffi Graf a fost cea mai bună la toate turneile de mare șlem din acel an. Ea a triumfat pe hardul de la Australian Open și US Open, pe zgura de la Roland Garros și pe iarba de la Wimbledon. Este deja o performanță de invidiat, dar asta nu este tot. Steffi Graf a reprezentat Germania la Jocurile Olimpice de la Seul și a cucerit medalia de aur. Astfel, ea a reușit un Golden Slam calendaristic care nu a mai fost repetat de nimeni în întreaga istorie. În total, jucătoarea germană de tenis a câștigat 72 de meciuri și a pierdut doar 3 în 1988, an în care a cucerit cele mai importante 5 competiții din tenis. Novak Djokovic, de exemplu, are 24 de trofee de mare șlem în palmares și medalie olimpică de aur, dar nu a reușit niciodată să obțină victorii pe linie într-un singur an. Este o șansă care apare doar o dată la 4 ani, iar din cauza prezenței Jocurilor Olimpice în calendar, programul devine și mai încărcat. Sunt practic 10 luni în care sportivul trebuie să fie în formă maximă și să demonstreze constant că este cel mai bun din lume, pe 4 suprafețe diferite. Fiecare victorie este importantă, dar ce-ar fi dacă la fiecare duel ți-ai trimite adversarul la podea? Billy Bird are răspuns la această întrebare. El este pugilistul cu cele mai multe victorii prin knockout din istoria boxului, 139. În total a susținut 356 de meciuri profesioniste, iar 260 dintre ele s-au încheiat cu victoria sa, un raport de-a dreptul incredibil. Billy Bird a evoluat la diferite categorii de greutate și în fiecare dintre ele reușea să-și domine categoric adversarii. El putea să se adapteze excelent la orice stil de luptă. Astfel de cifre sunt ireale în boxul modern. Astăzi, un sportiv de top are rare ori mai multe de 2 sau 3 lupte pe an, în timp ce Billy Bird boxa uneori și de 40 de ori într-un singur sezon. Există sportivi al căror nume este scandată doar cât timp sunt în activitate și aduc rezultate pe moment, și există legende care și-au scris numele pe vecie în istoria sportului mondial. Bolt, Phelps, Verstappen, Messi, Gretzky, Chamberlain, Graf și Bird au demonstrat că limitele umane pot fi depășite, iar odată ce faci asta, rămâi pentru totdeauna cel mai bun din lume. Scrie în comentarii dacă vrei să vezi un nou top al performanțelor invincibile din sport. Dacă ți-a plăcut acest video, dă un like și abonează-te la canalul The Focus Line.